Astăzi fac o citire generală, colectivă, să vedem cu ce ne mai surprinde energia din mentalul colectiv, din câmpul de energie. Afară plouă și plouă tare, s-ar putea să auziți cum bate ploaia în geam, dar este un sunet frumos, un sunet alb care ne liniștește. Hai să vedem. Cu ce ne surprinde energia. Și afară plouă și chiar e trecut de ora 9 la mine. Expansiunea perspectivei, schimbarea punctului de vedere. S-ar putea unii dintre voi să aveți provocări astăzi pentru că cineva se răzgândește sau să aveți parte de mici blocaje, dar care totuși se vor dovedi a fi benefice într-o oarecare măsură. Contemplare, poate sunteți gânditori astăzi sau poate vă gândiți de ce anume nu se deblochează o situație. Situația respectivă se va debloca brusc. Sunt în discuție aici niște lucruri, niște factori care încă nu au ajuns într-un punct culminant, indiferent de lucrurile la care vă gândiți voi acum. Nu s-a aliniat energia, să știți, în totalitate. Vedeți, avem aici un pui de leu și un leu. Ceva trebuie să se maturizeze, ceva se coace. Și binecuvântări. Până la urmă veți reuși. Este o zi în care foarte mulți dintre voi puteți face apel la discernământ, puteți face apel la partea înțeleaptă din voi, pentru că toți avem așa ceva, trebuie doar să o accesăm și să vedeți provocările pe care le aveți printr-o altă perspectivă. Iar când o veți face, vă veți da seama că de fapt sunt niște binecuvântări. Mi-a scris la un moment dat cineva să mă bucur că nu am serviciu. Păi nu ne împiedică nimic să avem un serviciu dacă suntem sănătoși. Dacă nu avem, trebuie să ne întrebăm și de ce. Nu există salvatori. Noi suntem salvatorul nostru. Doar noi putem să ne facem viața frumoasă, nimeni altcineva. Ia să vedem. Avem yoga, o zi de liniște, casa 4, în spațiul locativ la nivel de relații, contemplare. Se repetă ideea de contemplare, este o zi în care să lăsați lucrurile să se așeze sau să se desfășoare într-un ritm normal, să nu aveți așteptări, nici pretenții de la nimeni și de la nimic, ci mai degrabă să încercați să vă echilibrați voi la nivel mental și emoțional, pentru că până la urmă veți vedea lumina, veți vedea soluția, veți vedea rezolvarea. Este interesant că sunt cărți care nu vorbesc despre acțiune astăzi, ci mai degrabă despre a fi mulțumit de ceea ce avem, așa cum îi spun și fetiței mele, să se bucure de ce are și se bucură și îmi repetă chestia asta zilnic. Iar aici avem prosperitate. Este o zonă în care de obicei se regăsesc zăcăminte de aur și de argint, să spunem așa. Și uite, vorbește despre prosperitate, despre atingerea potențialului cel mai înalt. Poate aveți provocări în zona financiară pe care le puteți rezolva voi, unul magicianul, prin muncă personală. Fecioara spune că trebuie să fim atenți la detalii, să nu ne scape nimic din vedere, dar și la rutina noastră, la sănătatea noastră, la colegii de serviciu, la mentori, că poate, într-adevăr, să vă dea cineva un sfat, o idee despre cum ați putea să ieșiți dintr-o provocare. Vorbim aici despre abundență pe toate planurile, însă abundență, când este folosit ca termen, el poate veni cu de toate, și cu bine, și cu rău, cu tot foarte mult, și avem expansiune. Să fim foarte atenți la lucrurile pe care ni le dorim, pentru că ni se pot întâmpla. Și de foarte multe ori am văzut cazuri concrete în care oamenii au ajuns să fie victimele propriilor lor dorințe. Aici avem un avantaj și o concretizare, o realizare, o soluție concretă. Avem magicianul care spune că îți poți găsi drumul, că poți reuși, indiferent că vorbim despre situații de serviciu, situații care vizează zona materială, indiferent că vorbim despre sănătate, indiferent că vorbim despre relațiile de iubire. Și aici avem o persoană ca și arhetip din semne de pământ. Din nou se repetă semnul Fecioarei, Taur, Capricorn. Vorbim despre a fi ancorați foarte bine în realitate și despre a urma niște pași concreți.
în sensul că dacă vreau ceva, important este să acționez, că roadele muncii mele vin din munca mea depusă. Să vedem ce ne spune energia. Relații, plan material, emoțional. În zona relațiilor, 2 de monede, 10 de monede și îndrăgostiții. Pentru cei care sunteți singuri, în curând, dacă rămâneți în poziția aceasta de echilibru, dacă înțelegeți că viața este despre ceea ce gândim și dacă vă deschideți sufletul, puteți avea parte de o relație stabilă și de familie. Aici undeva pentru voi, cumva, în subconștient, există provocări la nivel de idee de familie. Ceva ce are legătură cu familia voastră. Vă întrebați, voi avea și eu familie, voi avea și eu o relație stabilă, iar indicațiile cărților sunt că da, dar că ține de alegerea voastră, că vă puteți îndrăgosti, că vă puteți căsători din dragoste, că puteți ajunge să aveți pe cineva alături din dragoste. Să aveți grijă că aici este o energie destul de fixă pe alocuri și să fiți mai relaxați. Pentru că, da, puteți avea parte de aceste lucruri. Pentru cei care sunteți în relații stabile, niște decizii pe care le aveți zilele acestea de analizat, niște hotărâri de luat, care vizează familia voastră, care vizează o bucurie, o stare de bine în familie. Unii dintre voi vă faceți planuri, aveți 2 opțiuni, fie să plecați aici, fie dincolo. Fie să începeți ceva, fie să lăsați deoparte și să mai amânați. În tot cazul, dacă vă simțiți blocați în aceste zile, nu este o zi de acțiune, ci mai degrabă este o zi în care voi, iată, să analizați ceea ce vreți să faceți și ulterior, cu o concluzie sănătoasă, pro-contra, să vedeți exact, foarte realist, ce aveți de făcut. Pentru alții dintre voi s-ar putea să vă întrebați dacă soțul, soția mai este atras de voi, dacă mai are sentimente pentru voi. În acest moment, oamenii la care vă gândiți voi nu se gândesc la aceleași lucruri ca și voi, ci mai degrabă la zona financiară sau la partea foarte realistă a vieții. Au alte preocupări care țin de rutină, care nu au legătură cu iubirea. Dacă îi vedeți preocupați, este pentru că ei sunt cu gândul în alte direcții. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici și voi aveți întrebări dacă să mai faceți un pas către această persoană sau dacă această persoană mai face un pas către voi. Sunt niște lucruri în discuție și niște alegeri. Unul dintre voi este mai deschis către revenire decât celălalt. Abordarea trebuie să fie una concretă și aici și în acest caz, întrucât energia ne spune că nu este vremea pentru visare, este vremea pentru a lua niște hotărâri sau pentru a analiza concret ce se petrece aici. Potențialul există, însă, cum vă spuneam, aceste aspecte sunt făcute în etape. Este nevoie de un pic de răbdare și de niște pași aici. 2 de monede vine cu 9 de spade, anxietate, mă tulbură ceva, nu știu ce să aleg. Cei care sunteți singuri, ori ați cunoscut 2 persoane și nu știți către ce să vă îndreptați, ori vă întrebați când concret vine cineva în viața mea și acest lucru vă năruie așa starea de bine, ori poate fi ceva legat de trecut. Ce pot aici să vă confirm este că ați avut un ciclu karmic, unii dintre voi din acela de 9 ani, care vizează nodurile lunare din astrologie, deci voi sunteți acum fie pe un nod nord, fie pe un nod sud. Avem nodul sud în balanță, care vizează, iată, relațiile și care ne spune că putem avea parte concret de relație atâta vreme cât eliminăm așteptările, aroganța și critica. Pentru cei care sunteți în relații stabile, aveți așa niște frământări, exact cum am spus, despre partea financiară, ce să cumpărați, unde să cumpărați și cui, ce să faceți, dacă să porniți într-o călătorie sau nu,
sau vă preocupă starea de bine a partenerului, poate gândurile acestuia. Nu vă preocupați pentru că este în contemplare cu gândul la cu totul și cu totul alte lucruri față de cele la care vă gândiți voi. Ba mai mult decât atât, partenerul vostru este foarte obosit. Nu se poate mișca mai repede, nu poate livra mai mult decât o face, cel puțin în acest moment când ascultați citirea. Își revine. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, această stare de anxietate va crea în continuare separare. Nu aceasta este modalitatea prin care noi manifestăm, ci mai degrabă armonia, liniștea. Pentru alții dintre voi, persoana de care v-ați separat voi acum, să știți că are întrebări, este anxioasă, se gândește că voi păreți liniștiți așa și îi este de fapt teamă ca voi să nu vă găsiți locul în altă parte alături de altcineva, un alt umăr pe care să vă sprijiniți. Aici avem împăratul peste îndrăgostiții, care ne spune că dacă vreți să se întâmple ceva, dacă aveți niște blocaje în aceste zile, în acest moment, este bine să fiți ancorați în realitate și să înțelegeți că aveți puterea să deblocați voi situațiile. Împăratul vine cu stabilitate. Este berbecul, deci nodul nord în berbec, care ține de identitatea mea, despre identitatea omului în general. Pentru cei care sunteți singuri, aveți niște așteptări aici în legătură cu ideea de familie sau poate o idee la care țineți voi foarte mult și este important să vă relaxați puțin. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște pe cineva foarte hotărât, care să știe exact ce vrea, să treacă concret la fapte. Pentru cei care sunteți în relații stabile, important este să luați o decizie. Cu asta vă confruntați voi în aceste zile, cu o decizie într-o anumită privință și ulterior să vedeți despre ce este vorba, pentru că rezultatul este unul care aduce binecuvântări. Foarte mulți dintre voi vă regăsiți aici în pragul unor gânduri despre viitor și vi se indică că este important să luați o decizie sau că este timpul să luați o hotărâre foarte serioasă și concretă. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, oamenii la care vă gândiți voi acum pozează în ceea ce nu sunt. Vor să pară puternici și nu sunt. Se ascund după măști, iar pentru alții dintre voi sunt ocupați cu viețile lor, cu partea materială, cu abundența, indiferent ce înseamnă abundența pentru ei. Și 10 de monede aduce moartea. Pentru cei care sunteți singuri, se poate transforma agonia în extaz. Atât că atunci când este agonie și urmează extazul, nu este echilibru. Deci se poate transforma o situație, dar prin acest calm. S-ar putea unii dintre voi să aveți foarte multe așteptări sau realmente să vă fie teamă. Deci este o teamă aici de a face lucrurile, de a parcurge niște etape, de a ieși la întâlnire cu cineva. Sunteți foarte analitici unii dintre voi și vă gândiți, vă răzgândiți, vă gândiți, vă răzgândiți. Este o jonglare realmente de la 2 de monede, dar este și o confuzie, să știți, pe alocuri. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, moartea vine cu transformarea, vine cu acea soluție la care nu vă gândiți nici voi, nici partenerul vostru, vine cu rezolvarea sau vine cu soluția potrivită, în sensul că degeaba vă faceți voi griji acum, pentru că lucrurile se așează oricum de la sine pentru anumite cazuri. Iar pentru alții dintre voi, dacă rezistați acestei schimbări și amânați o hotărâre, până la urma urmei se vor întâmpla lucrurile de așa manieră încât să fiți puși în fața unui fapt împlinit. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, s-ar putea să aveți legătură unii dintre voi cu persoane care sunt căsătorite, care trec acum prin niște provocări la nivel de relație, pot fi chiar și divorțuri, poate fi vorba aici și despre partaj și persoanele acestea să fie implicate în alte acțiuni, în alte lucruri,
Pentru alții dintre voi, persoanele la care vă gândiți voi aici, s-ar putea să se răzgândească în ceea ce vă privește. Aici avem primăvara, avem parte de începuturi, avem parte de rezultate. Acolo unde sunt provocări, există și soluții. Cei care sunteți singuri puteți avea pe cineva alături, exact cum am spus, trebuie să vă schimbați perspectiva și să nu mai opuneți rezistență. Dacă așa spun cărțile, așa vă spun și eu știu ce vreau să spun aici. Fiecare dintre voi va înțelege exact cum are contextul. Pentru cei care sunteți în relații stabile, decizia voastră are legătură cu ceva ce începe nou sau cu o schimbare majoră în viața voastră la nivel personal, care nu va întârzia să apară sau pe care este indicat să o luați voi și să nu o lăsați la voia întâmplării. Au apărut aici norii, judecata, care în acest moment este neclară, iar pentru cei care sunteți în separare, persoanele la care vă gândiți voi vor să înceapă ceva sau sunt în prag de răzgândire, sunt în prag de transformare. Ceva se va produce aici pentru unii dintre voi la nivel de relație. Vedeți? Au gânduri pentru voi dedicat. Se răzgândesc, se gândesc, se răzgândesc. Ezită unii dintre ei, dar pentru că nu știu ce vor sau pentru că în acest moment au atenția îndreptată către alte lucruri din viața lor. Pentru cei care sunteți singuri, ezitați, exact cum spuneam, este o rezistență aici, este un gând de care nu sunteți conștienți, care vă blochează interacțiunea cu cineva nou în viața voastră, iar pentru cei care sunteți în relații deja stabile, dubiul vostru nu vă duce nicăieri, mai degrabă, indecizia aceasta spulberă potențialul de a avea o șansă reală să vă îndreptați către rezultatul pe care voi îl doriți. Deci o amânare pe voi nu va face decât să vă încurce. Și încă o carte. Câinele, care vorbește despre faptul că veți fi sprijiniți. Veți avea fie prieteni care să vă ajute în anumite demersuri pe care vreți să le faceți, care au legătură cu viața voastră personală și cu relațiile voastre, cu faptul că o provocare este de fapt o binecuvântare și trebuie să aveți mai multă încredere în voi înșivă, că puteți avea parte de o viață frumoasă, extrem de frumoasă, spune cartea aceasta, cu faptul că cineva chiar vă iubește sau că puteți găsi iubirea adevărată pe cineva care să fie perfect sincronizat, perfect aliniat în simțire, în gândire cu voi. Este doar chestiune de percepție aici, să știți că energia este una bună. De la nori la curcubeu, cam așa spune energia. Starea de confuzie se înlătură. Mai departe, în zona materială, avem 5 de monede, steaua și puterea. O promisiune care v-a fost făcută și pe care o așteptați. Așteptați și nu știți de ce nu se întâmplă. Cineva v-a promis niște bani, cineva v-a făcut o promisiune sau aveți niște idealuri, niște dorințe pe care așteptați cu nerăbdare să le materializați. Ideea în acest context este aceea că s-ar putea unii dintre voi să fiți obosiți la nivel de corp fizic și să vreți odihnă. Alții dintre voi s-ar putea să fie nevoie să renunțați la ceva, să nu aveți curaj unii dintre voi să faceți anumite lucruri. Pentru alții dintre voi, 5 acesta de monede vine cu o frică de succes, cu o frică de a nu-mi ajunge banii, de a nu mă descurca, însă steaua și puterea aici vin și confirmă faptul că puteți rezolva chestiunile financiare și că degeaba vă frământați voi acum, pentru că până la urma urmei situația se rezolvă și concret. Da? Elementul de pământ înseamnă monedă, adică bani. Alții dintre voi aveți o temere de a nu pierde tot, iar aici puterea înseamnă generozitate. De departe, energia vă spune că în acest context, dacă sunteți implicați în niște relații pe care vreți, să spunem, să le finalizați, veți ajunge la acorduri amiabile care sunt favorabile pentru ambele părți, în cazul în care aceasta este frământarea voastră. Iar pentru alții dintre voi, puteți avea un nou serviciu, să știți, dar este nevoie de acțiune, nu de neputință.
nu să vă înfricoșați că nu aveți serviciu sau că nu puteți avea mai mulți bani, ci mai degrabă să faceți ceva pentru a avea. Pentru că trebuie să vă schimbați perspectiva. În loc să spun că nu am bani, mai bine îmi fac o listă și îmi pun în pliculețe bani, spre exemplu, și nu mă abat de la acel plan. Nu sar cu nimic peste ceea ce îmi stabilesc. Eventual îmi pun într-un plic și ceva bănuți pentru urgențe. Și cam așa poate funcționa treaba. Este o energie bună care spune că nu te uiți unde trebuie, că nu abordezi situația de o manieră care să te ducă către succes, ci mai degrabă că aștepți să vină din exteriorul tău soluțiile. Dar că situația, deși pare una frustrantă sau mai puțin favorabilă, este o binecuvântare pe termen lung. 5 de monede are 5 de spade. Compromis sau lipsă de voință poate fi aici. Foarte multe gânduri, mă gândesc, mă răzgândesc, nu știu ce să fac. O părere mai puțin bună despre mine, o lipsă de informații, o lipsă de cunoaștere poate fi aici. Aveți nevoie de mai multă experiență pentru un serviciu mai bun, niște cursuri pe care le puteți face, dar este și o convingere proprie că nu puteți sau, după cum spuneam, o lipsă de voință. Puterea vine cu regina de bâte, cu încrederea că puteți să rezolvați. Regina de bâte este o energie foarte puternică care obține absolut tot ceea ce vrea. Puterea spune că puteți avea parte de tot ceea ce vă doriți, doar că sunteți voi perpendicular puși cu gândul vostru între voi și dorința voastră. Și aici avem cavalerul de cupe. Să schimbați modul în care vorbiți despre voi sau viziunea. Pentru alții dintre voi, iată că veți avea un răspuns afirmativ din partea cuiva care vă poate ajuta și vă poate susține. Niște vești, poate, dacă aveți provocări cu vreo iubire la locul de muncă, acestea se liniștesc. Iar alții dintre voi veți avea de făcut o alegere. O alegere emoțională sau să aveți grijă că sunteți foarte emoționali în abordare în ceea ce privește partea materială și banii voștri. Și aici avem judecata. O revenire la nivel financiar, îmi găsesc serviciu dacă vreau, rezolv provocările de la serviciu dacă vreau. Aici ar putea să fie o dorință de a avea dreptate sau incertitudine cu care v-ați confruntat, niște lucruri care au mers încet, dar care se deblochează. Un bonus de sfârșit de an care a întârziat să apară, pe care până la urmă puteți să îl primiți. Uite, împrumut refuzat. Această constrângere la nivel financiar vă duce pe voi în 5 de monede și 5 de spade, însă dacă cineva v-a refuzat, să spunem, un împrumut, foarte bine. Gândiți-vă așa, voi găsi o cale să mă descurc, poate nu era bine să iau banii aceia, poate nu mi dădea cu mână bună, poate nu aveam de unde să-i returnez, mai bine să văd ce pot face în contextul actual cu ce am la îndemână. Și veți vedea că de fapt este o binecuvântare. Creativitate, voință. Creativitatea este în casa 5 a leului și leul este aici prin puterea, care spune că nu privești problema din unghiul potrivit, că nu vezi ceva sau că este lipsă de voință, lipsă de curaj. Veți vedea că se rezolvă lucrurile. Uite, aici spune că aveți harta pentru mina de aur și că voi singuri trebuie să mergeți pas cu pas către această hartă. Iar la nivel emoțional, asul de monede, lumea și 10 de spade, închidere de ciclu, o trădare prin care ați trecut, care rămâne în trecut sau ar trebui să rămână în trecut și asul de monede. Un nou drum, o luați de la început, mai stabili, mai ancorați în realitate, într-o direcție care este concretă, de unde puteți avea parte de un rezultat stabil și concret, de ceea ce vă doriți voi în acord cu dorința voastră. Alții dintre voi oboseală aveți aici. Există tratament, alții dintre voi trebuie să faceți un tratament, poate masaj, poate acupunctură, depinde fiecare ce doriți. Aveți grijă la meridianele energetice, că vă sunt blocate.
cel al splinei, cel care are legătură cu microbiomul, să vedeți despre ce este vorba acolo. Începe ceva nou pentru voi. Uite, asul de monede este în mâna cavalerului de monede și veți face pas cu pas către o stare de bine, către lucruri concrete, către a obține ceea ce vă doriți. Alții dintre voi primiți o propunere, aveți parte de o soluție, regina de spade, care vine neașteptat, pe care trebuie să o luați ca atare, fără să vă implicați emoțional, că veți avea nevoie în următoarea perioadă să fiți atât emoțional cât și raționali, să nu vă lăsați afectați de ceea ce se întâmplă în jurul vostru și îndrăgostiți, pentru că așa veți lua hotărârea potrivită. Îndrăgostiți aici și aici, în zona emoțională, în relații. Până la urma urmei lucrurile se vor rezolva, trebuie să fiu rațional în acest moment și să iau cea mai bună decizie din acest moment. Pentru că dacă mă gândesc la viitor, dacă mă gândesc la toate lucrurile deodată, nu fac decât să încurc energia. Și aici avem cartea care ne spune să alegi o altă cale. Și avem aici cartea, ia uite ce frumos spune, care spune că mă extind și contemplez, că sunt cumva blocat, tocmai pentru că ăla nu este drumul meu. Ce aveți voi în plan zilele acestea, mai are o soluție. Dacă aveți un blocaj, nu este aia calea, nu trebuie să se întâmple lucrurile așa. Se întâmplă, dar altfel. Talismanele. Nu aveți vizibilitate deplină, să știți. Tocmai de aceea nu se întâmplă. Dopamină, bucurie. Veți avea, uite, bucurie. Până la urma urmei vin soluțiile. Peștii și racul. Vedeți? Sunt emoții aici, sunteți implicați emoțional în lucruri și nu vă puteți detașa de starea de confuzie. Racul este ca arhetip legat de familie, de trecut și acolo 2 de monede spune rău cu rău, dar mai rău e fără rău sau ce mă fac dacă. Important este să luați o decizie fără atașamente. Pentru că puteți și pentru că meritați. Aici avem o eprubetă cu un elixir al iubirii. Aveți parte de iubire și puteți să realizați lucrurile pe care le doriți. Uite, gradual, treptat. Eliberarea de o karmă, da, puteți să vă eliberați de o karmă, aveți și cum să vă găsiți alt serviciu. Pentru alții dintre voi, aici la nivel financiar, să știți că manifestați ceea ce credeți voi că puteți avea. Avem un dinozaur, ceva foarte vechi din viața voastră dispare, o situație care se îndreaptă acum și fie își reia cursul, fie trebuie să schimbați direcția. Pentru că, uite, avem o oiță, un miel, vă simțiți neputincioși, alții dintre voi v-ați pierdut credința, v-ați pierdut încrederea în ceva, uite că vi se confirmă că puteți să vă îndepliniți o dorință. Atât că trebuie să vă eliberați de energie toxică, de gânduri, de dubii. Puterea să faceți voi ceva anume pentru a manifesta dorința de care sunteți atât de atașați, un zbor, să aveți grijă la un zbor, că s-ar putea să fie amânat. Pentru alții dintre voi, cineva își anunță vizita, primiți o vizită, împărăteasa este aici. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre copii, puteți auzi despre nașterea unui copil sau despre o sarcină și aici avem inițiala R și culoarea roz. O revenire a cuiva drag în viața voastră, mai ales acum că va retrograda în curând Mercur, poate fi o reluare, poate fi o ruptură pentru unii dintre voi, deși nu cred că este vorba despre asta, poate fi mai degrabă ruptura de trecut, să mă rup de vechea idee și să încerc altceva pentru că până la urma urmei reușesc și uite ce fericit pot fi. Vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi minunată, plină de iubire, să fiți bine și sănătoși și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!